în cetatea lor. Avem unități foarte bine instruite. De fapt ei au. Dăm aici cu banul să vedem. Voi aduce aici în colțul hărții toate trupele, deoarece ei sunt mult mai mulți și să evităm să ne înconjoare. Bun, setăm tot ce trebuie setat. Crossbow ready, General! Hand gunners! Mortar! Missiles at the ready! What? Amethyst wizard. Bun. Să-i dăm drumul. Asta e, așa. I-am dat drumul la luptă deja. For the Emperor! Go! To battle! Swordsmen! To battle! Halberdiers! What do you bid? Understood! Moving now! Vedeți aici o să fie mult mai concentrată numeric armata inamică. For Heldenhammer! Swordsmen! Go! Bun. Puștile central. At your service! At speed! Armed and ready! Yes, sir! Quickly! The Empire endures! Reichsguard! At speed! For Altdorf! No lingering! At speed! Așteptăm venirea inamicului. Îl întâmpinăm cum se cuvine. Poziționăm puțin mai bun, mai bine. Aici facem o breșă pentru a putea scoate caii. Our weapons are yours. Crossbowmen! Find your targets! Hand gunners! To me, man! Caut lordul. Voi focusa pe el. Moving! Battle and blood awaits! Și vom bombarda aici, că e mai mulți orci pe metru pătrat. Concentrație mult mai mare. Vedem ce vraje știe și asta să facă. Deci aici cel mai bine. Nu e ok, ne retragem de aici. Fatality! Yes, sir! Quickly! Ready to fire! For the twin-tailed comet! Find your targets! The Empire endures! We serve the Emperor! Reichsguard Knights! Yes, sir, quickly! Poate caii. Spot us the targets! Crossbowmen! For Heldenhammer! Faceți odată, mă. Halberdiers, take the ground! State troops ready!
Reichsguard! Sigmar commands! Ăștia cu armură. Shoot! Yes, my lord! Schimbăm ținta. Halberdiers! Sigmar calls! Ulrich's wrath on them! Get them! By Ulrich's wrath! Bă, ăștia s-au Both ready, general! Uciteți odată, mă. By Ulrich's wrath! Bun, foarte eficient aici. We are Sigmar's heirs! Yes, sir! Quick march! And speed! By Ulrich's wrath! Crossbows ready, General! Bring it down! Understood! Yes, sir! Yes, sir! Quickly! Armed and ready! Take Mai vin niște arcași. by Ulrich's wrath! Reichsguard! Hand gunners! I will not stand idle! Prepare for combat! Awaiting orders! Aici ai concentrație mare. Swordsmen! Sigmar calls! Ready for war! Crossbowmen! Taking aim! Missiles at the ready! Hand gunners! Fight them! Nu, aici dăm așa. Swordsmen! We obey! Reichsguard Knights! Go! Crossbowmen! Sigmar calls! Sigmar guides us! For Heldenhammer! We will Sigmar! Sir! Fire! Fire! Quick march! By Ulrich's wrath! Stop! Ready! Sir! Mortar! Cannons! Fire! Keep your heads Hai, nu te retrage acum. Crossbows ready, General! Bun, schimbăm ținta. Shoot! Sigmar! Reservers! Cai. Taking that position! Deci sunt terminați. Sigmar! Perfect. Rain of fire! Perfect. Cât mai multe victime acum să dacă îi putem urmări. Sigmar guides us! The Empire endures! Reichsguard! Soldiers of the Empire! My subjects call! Reichsguard Knights! Asta nu iasă din rază. Call France! Halberdiers! For Heldenhammer! For Heldenhammer! We are Sigmar's heirs! Taking position! Show us the foe! Reichsguard! Missiles at the ready! Take the ground! Hand gunners! O victorie mai la limită, așa. Pierderi foarte mari. Încercăm să nu lăsăm prea multe trupe pentru a preveni o următoare luptă. De fapt va fi o următoare bătălie, dar o bătălie următoare, dar să nu se
Să nu fie destul de puternici atunci. Bun, au avut noroc cu scăpat. Victorie pirică. 800 de oameni. Foarte multe victime au făcut artileria. A făcut artileria. Puține daune ne-au cauzat șefilor. Puștile iar s-au descurcat bine, arcașii. 100 și ceva de fiecare, da? La ei arcașii au fost buni. Aceste trupe. Hai mă, încarcă-te odată. Îmi pare eu că nu am putut să îl omor. O victorie pirică. Și pentru a câștiga leadership am ales să scap de prizonieri. Perfect. Migrațiile. Vin niște popoare migratoare. Bun. Să-i primim sau să-i respingem. Ne scade. Hai să-i respingem. Incredibil, dar Bretonia a fost distrusă. S-au extins puternic ăștia. Bun, avem aici nivel 2, perfect. Lightning Strike. Aici logistica. Spune că e expert în cifre. Lordul și subordonații lui pot păstra armata lor întreagă, chiar și în circunstanțe îngrozitoare. Bun. Și beneficiem de 3% reconstituire. Rata de reconstituire mai mare. Și vrăjitorul. Să vedem pe ce vom merge. Asta. Să le luăm la rând. Bun. Vedem ce fac. Foarte bine. Să terminăm un pic cu logistica pe aici și ne apucăm de următoarea luptă. Nivel 3. Bun. Cum stăm cu prietenii noștri? Au refuzat. So, it is good to see fellow sons. We cannot. Au refuzat. Ne punem unde se duce până la 23. Până la 81. 1000. Bun. Bring me to my men. Hai să trecem la următoarea bătălie. Sperăm că îi scoatem din schemă. Dacă voi folosi Lightning Strike, lovitură fulgerătoare. Hai să folosesc și mă voi lupta posibil doar cu ei.
Hold yours! Taking aim! At speed! Ducem în dreapta. By Ulrich's wrath! Shield up! Artileria a și început. Focul. The Empire endures! Formation march! By Ulrich's wrath! Yes, sir! Quickly! We are Sigmar's heirs! Formation march! Reichsguard! O ceață. Destul de urâtă. Bun. Crossbow ready, General! Deja se și retrag. Cine se retrag? O unitate de arcași, perfect. Și ne dă cu magie. Tragem caii. Avem bonus versus large acolo. Artileria focusăm în flancul stâng. Acolo sunt problemele. Crossbowmen! Armed and ready! Halberdiers! Sir! Sir! For the Empire! Reichsguard Knights! Crossbowmen! Acum începe măcelul. Ready for war! Find your targets! Halberdiers! The Skull Splitter! By Galmaraz! Pick them up! Yes, sir! For Heldenhammer! Ready for war! Take aim! Sigmar guides us! Reichsguard Knights! Battle tank, we're ready! Crossbow ready, General! No lingering! Pick your targets! Halberdiers! Hai pe ei. Wizard of Death. Quick march! In Ne retragem puțin din stânga. Trolis terminați. Mergem cu caii pe arcaș. Și atât apar de nicăieri. Crossbowmen! No lingering! Finding range, sir! Ready for war! Pound and drive! Attack! Deliver them! Crossbow ready! Deja gata, nu mai sunt de competiție. At speed! Împrăștiem câmpul cu
ultimele trupe rămase ale inamicului și încheiem lupta într-o victorie decisivă. Doar cu 150 de pierderi, ei 1200. 1100 și ceva. Din nou, foarte multe victime, artileria foarte utilă. Bun, ne-au eliminat o unitate de alebarde. Și o vom ocupa, să vedem cum stă treaba. Foarte bine, am câștigat leadership și ne-a crescut și aura de acțiune. Am distrus o facțiune. A câștigat un adept, vrăjitorul. Winds of Magic Power Reserve. Deci rezerva de magie cu 8 puncte. Vizibilitatea pe mapa de campanie cu 5%. Foarte bine. Și a crescut și în nivel. Leadership. Armor. Foarte bun asta pentru inamici. O vom demola când ne trebuie. Aici ne dă ordine publică, bun. The nation calls. Să vedem dacă ne vom extinde în această provincie. Va trebui să ne lovim de un popor de dwarfi. Onward! What? Bun. Is it time? I am Prince and Emperor. Voi încerca să îmi ridic relația cu Wissenland pentru a face un acces militar. Yes? Și să-i pot lua prin sud, să intru în această provincie. Să vin cam așa. Da. 8. Da. Bun. Să mai cheltuim. Bă, da, au ridicat costurile bine de tot. So, by Sigma's will, come in peace. Disagree with that? Să văd cam cu cât trece relația, cu cât crește relația pe fiecare tur. Acum este The Empire. 31. Ok. Acum încercăm să stabilizăm provincia, să scăpăm de efectele negative de corupție și de ordinea publică negativă și să ridicăm clădirile principale la nivel 3 și ziduri la fiecare. Până atunci
Mergem cu vrăjitorul să examinăm zona. Your prestige grows, my lord. Bun. News of your Am îndeplinit conquest spreads far and wide. o Your misiune, developing power aceea de a is cuceri noted by even the most distant of kings and bestial lords. 4 orașe. Acum am primit una și ne-a crescut numărul la 8. Summon the elector counts. Să vedem unde e vrăjitorul nostru. Powers of oblivion. Să nu uităm de el. Bring me to Nivel my men. 10. Bun. 15. Următoarea. Vedeți? I am prince O rază and foarte mică emperor. dacă am luat-o pe aici. Nu ne sunt favorabil munții. Asta e bună. Ce am mai putea construi eu aici? Să cresc cât mai repede să o evoluez. Să zicem. Avem niște bănuți. Nivel 3 frumos. Aici se reface foarte greu armata. Sunt obligat să o bag aici. Make haste, men. Hai să vedem taxele. Îi le reduc. Tot așa ne aduceau prea multe venituri. Și acum prosperă provincia noastră. S-a oprit și corupția. Oricum o să fac nivel 3 și o să ridic un Night Watch ăsta și va preveni toate amenințările de corupție. Bun, să vedem ce mai putem construi noi. Nu aici, în capitală. Vedem un pic cu relațiile. What? 31, 38, 7. It is good to see fellow sons of the Empire this day. A fool's action. Nu vor mă ăștia, sunt bandiți. Nu-i nimic. Bun, electorii merg la război. Deci avem aici două facțiuni care aparțin Imperiului și vor să intre în război. Așa. Și noi vom cheltui 1000 de prestigiu pentru a împiedica acest război civil și vom câștiga autoritate. Bun, vom ridica
Clădirea principală la nivel 3. O să curizăm tot mai bine. Și încet, încet vrăjitorul nostru ajunge aici la dwarfi, care vedem că au 3 armate destul de bine zdravene, bine pregătite. Aici o voi distruge pentru a pune altceva. Sau ce ne dă de asta? Da, victimele și creșterea. Și asta e mai bună. Asta o eliminăm. What conjurations? Două ture. Vedem un pic politica pe aici cum stă. Care-i treaba cu ei? Right. Protector of the... Do you know who I am? Noi suntem pe 123. Ăștia sunt 135. One rug. Honor before armored valiant lord. S-ar putea să fiu nevoit să invadez aici Valia, să cobor cu armata și să iau această provincie. Protector of the realm. Hai că vedem I command here. ce putem recruta. Să vedem cu puștile cum stăm. Deci ne trebuie asta. Ok. Bun. Nu mă. Îi dăm drumul turul următor. Bun, acum să vedem ce facem aici. Cu candidații lor, plus un timp de 9 ture. Deci asta. Cel mai avantajos pentru noi. Și acum ne și uităm. Patru. E bine. Și să vedem ce vom pune la tehnologie. Nu prea suntem noi buni la negoț deocamdată. Dar în schimb putem crește relațiile diplomatice cu colegii noștri, cu vecinii noștri. Dar ne trebuie destul de mulți bani. Un rând de ziduri. Și ăsta. Bun. Dacă invadez aici Valia, sigur ăștia care mă atacă oricii, nu o să mai fie ușor să mă apăr aici în Helmgard. Ei o să mă lovească direct în câmp deschis și nu e prea convenabil. Deși nu era greu să invadăm,
Squire. Hai să vedem ce relație au acești dwarfi pe care am pus noi ochii. Pam, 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 pam. Ready. Sunt război cu ea. Ei sunt prietenoși cu noi. Welcome, my 49. Hai countrymen. mă, un... We cannot. nu vrei. So, it is good to see fellow sons of the Empire. I refuse. Approach as friend and not in my name. It is time. What? Bun, să vedem cu tehnologia asta. Asta o vom face. Liniile de asamblare. Summon the Elector Counts. Dacă invadez, o să vină și o să... nu o să fie ușor. Slăbuț farm. Level 10 și adepți slabi. Și bannere slabe. I am Prince and Emperor. Ce banner? Ia să văd că... slabe. Nu-i nimic. Mai așteptăm. My lord, a rival power desires a change in your mutual relations. Da, nu ne interesează. Orice relație îmbunătățită cu o anumită rasă creează reacții adverse față de altele. Bun. Și acum avem confederație. Deci ni se oferă un tratat de confederație, adică acest popor o să-mi ofere mie toate teritoriile lui și armată, adică îl înglobez politic, fără să aibă loc un conflict militar. Dar îmi trebuie autoritate imperială 3 și eu nu am decât 2. Mai bine renunț. Vedeți, confederația o să mi-o ofere din nou peste 20 de tururi. Și aici o să fie 3, da. După cum ne așteptam. Confederația ar fi avantajoasă. De unde am făcut deja? Am făcut din cauza eventului ăla 10, bineînțeles. În defavoarele ăștia și cu ăștia. Aici ar fi avantajoasă confederația militară. Să controlezi și trecătoarea asta. What? Approach as friend and make your... No, bă, ăștia tot nu vor, mă, ăștia să duc până la mama naibii. Who calls? My axe thirsts for war. Să vedem cu treaba noastră administrativă. Bun. Încă un tur, cred că da. Și ducem și ăla până la capăt. Ce am putea construi noi aici? Cea 200 de venit.
Lansători de grenade, ăștia-s buni, meseriași. Ăsta, bineînțeles, cu prioritate. Și ăsta. Și bani, Nema. The nation calls. Aici nu-i chiar rost situația. Dar nu-i nimic. Bun. O să ne creștem venitul foarte mult, ducând astea la nivel 3. Croitoriile. Friends of the Empire, come. Punând bazele unei relații bune cu ei, vedem că sunt cu Carag Norn război, o să ne scadă relațiile cu ei. Nu nimic, acceptăm. Acum, bestiile atacă o forță, un elector și vom trimite prestigiu. Nu avem bani. Bani, tată, că stăm slăbuți cu banii. Și va avea loc o încăierare aici. Dându-mă la luptă. Haideți cel mai bine să vină către mine. Avem și noi armată. Două unități de cavalerie. Cu cât suntem mai uniți, cu atât mai bine. Să nu se oprească. Formation, march! For Heldenhammer! Our steeds are restless! Your orders? The skull splitter! Ia de cum se comportă ala. Cavalry, ready! Sir! Emperor's might! Ready! By Galmarans! We await your orders! Handgunners! Ready to engage! In range!
Yes, sir, quickly! Swordsman! Handgunners! The ground quakes! By Ulrich's wrath! Bun, i-au luat și prin spate. Cavalry ready! Sigma calls! Fire! Fire! Our orders, Sigma! Yes, General! Ready to serve! We serve the Emperor! Swordsman! Sir! S-au retras. Taking aim! Quick march! Go! No lingering! Ready! Sigma calls for Heldenhammer! Ceilalți cai sunt aici. Loaded, sir! Ready Deja. for war! Ready to serve! Îi luăm prin spate. By Ulrich's wrath! Moving now! Sigma! Handgunners! Swordsman! Yes, General! Ready! At speed! Handgunners! The Empire endures! Hai să ne regrupăm cumva. Trageți și voi, băi. Our steeds are restless! Handgunners! Sigmar guides us! We await your orders! Quick march! Handgunners! All right! State troops ready! Emperor's might! For Heldenhammer! Powder dry! Go! By Ulrich's wrath! Taking position! Ready to fire! We serve the Emperor! Swordsman! The Empire endures! The Heldenhammer! Da, au fost mai buni decât noi. Withdraw! Nici aliații nu și-au folosit eficient forța. Acest lucru a dus la înfrângere. Ne-au mătrășit bestiile. Beastmen ăștia. Puține pierdere în rândurile lor. Da, am câștigat un adept. Ne ajută la asediu când suntem atacați. Și ce avem noi aici? Niște șobolani. Să vedem care-i treaba cu ei. I don't like you youths. Pac. Câștigăm niște experiență. Da, bani nu avem.
plan is done. Succes, bravo. Nivel 6. I command here. I am Prince and Emperor. Turul ăsta nu prea putem face multe, că nu avem bani. Trecem în următorul. Și trebuie gândit foarte, foarte bine pasul următor. În ce direcție ne îndreptăm. Dar prima dată trebuie securizată provincia. Cu ziduri. Și să fim pregătiți financiar să ducem o luptă. Vedeți, deja ne și invadează. După cum ne gândeam noi. De data asta vine un general mai hotărât, Urk. De fapt, 2 generali. Și cu niște trupe mai bunicele. Dar și noi dispunem de 2 rânduri de cavalerie. De data asta. De arcași full. Artilerie bine pregătită. Nu ne speriem așa cu 2. Pac. Our steeds are restless. Great swords! For Heldenhammer! Halberdiers! Great swords! Să urmărim armata inamică, oprim să nu cheltuim muniția. Niște trupe mult mai bine pregătite. Să vedem ce pot. Trebuie să ținem cât mai mult această fortăreață. Dacă recrutam o armată, o pun să stea aici, având 2 armate, costul de întreținere era mult mai mare. Și acel mare șmecher vine pe partea asta. Oprim să tragă, să nu ne cheltuim muniția. Deoarece săgețile nu sunt chiar eficiente împotriva unităților astea unicat lorzilor. Acum când vine să-i dăm 2-3 rafale, după care punem lordul, să-i scădem moralul. Weapons are yours. Hold fire for now. We are Sigmar's heirs. Nu se uita la șirete. Halberdiers. We are Sigmar's heirs. Cum așa, ne poziționăm într-o de jur împrejur, să scadă puțin moralul, deja îi scade, deoarece vine singur. Putem începe să tragem. Poate și artileria să-și facă de cap. Cai cum așteaptă. În sfârșit cu mama lui.
Sigmar's heirs! Steady, men! Swordsman! Și-au atacat aici. Băgăm și cai, încercăm să-i scoatem. Vedem moral. Retragem lordul. Hai în spate. Hai în spate că nu-i de tine acolo. Sălbăticiune. I speak, you act. The Empire endures. By Ulrich's wrath, formation match. Wow. For Heldenhammer! Sigmar calls. No! Crossbowmen, ready! We serve the Emperor! Întoarcem privirea arcașilor. By Sigmar's will, we serve the Emperor! The Empire endures! Take aim! Crossbowmen! By Galmaraz! Mortar! To battle! We will kill them all! Our orders! Go! Sigmar calls! Yes, sir. Sigmar calls for the twin-tailed comet. Yes, sir. Quickly. Live arena, listen. Missiles will fly. Ready for war. I know. Ready. Acum. Cannons Vedeți fire. Great swords. Crossbows ready, General! Stop! The Empire endures! Captain of the Empire! Seeking enemy! Crossbowmen! State troops ready! By Ulrich's no lingering! Send us out! Charge! Mai bine venim prin spate cu voi. Loaded, sir! At speed! Mortar! Crank that machine! The ground quakes! Taking position! Moving now! Now we strike! Forward, man! Great swords! Ready for war! We
Withdraw! Catch! War! We serve France! Hai ca e cât mai repede. Formation march! Ready for war! Sir! Bă, Yes, General! pe aici. No lingering! In Sigma's name! Emperor's might! Din nou știu poteca asta. Ei au bătut-o de câteva ori. Sigma commands! Taking position! Emperor's might! For France! Sigma calls! Bun. Lor dinamit este terminat. Formation march! Yes, sir! Quickly! Mortar! Cavalry ready! Să și retrag. Am speriat acum o prima artileria să ne lovim proprii soldați. War! Ready! Și înaintăm în guarda de orci. For the Emperor! Yes, sir! Detachments move! Yes, General! Swordsman! By Ulrich's wrath! Charge! Crossbowmen! De pierderi. Eu mi-am rămas doar cu 200. Bun, bani. Banca bani, trebuie bani ăștia. Îi luăm. Mă să nu vin acum repede cu altă gașcă. Ce, așa. Da, sunt războinici noștri adânc în pământuri ostile. Fai, dacă dau iară... Nu ne trebuie acum. Ce vor ăștia, mă? Măi, frate. Ăsta care am cheltuit atâta prestigiu pe pielea lui, își vrea independența. Îi dau independența acum. Nu vreau, mă, să cheltuiesc. Vreau să-i opresc, na. O să fie interesant. Foarte interesant. Hai înapoi. I command here. Sigma bids this. Ready. Și n-am nici ziduri aici. Îmi ridic acum. Bring me to my men.
Cele mai slăbuțe trupe. O, fai, mamai. O, fai. Summon the Elector Counts. I am Prince and Emperor. Bun, deci acum se duce o luptă pe viață și pe moarte. Dacă eu reușesc, dacă ei mă termină, dar dacă reușesc să dețin această provincie, e foarte bine amplasat aici. Foarte bine. Bine că n-am început alt război cu altcineva. I command here. I see no other option. Și merg așa. Bring me to my men. Că n-am ce face altcumva. The Empire. Dacă aveam cel puțin un rând de ziduri, era extraordinar, dar n-am. Ai. Who calls? Deci ăsta și-a declarat independența. Bun. Ceva de genul Game of Thrones, care pe care acum aici, între noi, în loc să ne bătem cu ăia cu care trebuie, ne mătrășim între noi. Aia și facem. Vedem. Acum vedem. Ce și cum. Să-i dau drumul. Un teren foarte urât. My subjects call. Aici se va duce lupta. Pe viață și pe moarte. By Ulrich's wrath! Halberdiers! Dacă aveam 2-3 unități de cavalerie, mai discutam. Iar ne băgăm la colț. Frumos. Și așteptăm să vină băieții. Swordsman! Ready for war! For Heldenhammer! Halberdiers! Yes, sir! Quickly! Crossbows ready, General. Taking position. Detachments, move! We obey! Yes, General. To battle. Taking aim! Moving now! What? To battle! Cercăm să-i luăm lordul. În primul și în primul rând. Trebuie să vedem un fel de strategie, ceva, că nu-i putem lua chiar așa face to face. Yes,
quickly! Our weapons are yours! Take the ground! Reichsguard Knights! In the name of the twin-tailed comet! Conditions acceptable! I will not stand idle! Halberdiers! Quick march! Go! The Empire endures! Yes, sir! Quickly! I understand! Handgunners! Sigmar guides us! For the Emperor! Reichsguard Knights! Cai nu au. Probabil o să fie puțin vulnerabilă. Au arcași mulți, ea mă enervează pe mine. Ready, go! Și unități mai bine instruite. Ready for war! Nici noi nu stăm rău cu trupele, dar oprim cavaleria, oprim să cadă bombele. Șpana intrăm din nou. Acum îi dăm șpan. Și cade și au căzut rău. Foarte bine că se concentrează trupele pe cai din noștri. Schimbăm direcția. Quickly! For the Emperor! Bun. O încasează rău. Văd că deocamdată. Ce faceți, nu? Hai! For the Warhammer! Hai, tată. Take aim! For the Emperor! Moving now! Karl Franz! We are Sigmar's heirs! Reichsguard Knights! Quick march! Întoarceți! Yes, sir! Take the Și mătrășiții. Bun. Swordsman! The Empire endures! My subjects call! The Empire endures! Fight men! Standing by! Pursue the foe! The Empire endures! For Heldenhammer! Attack! Crossbowmen! By Garl Maraz! Finding range, sir! Fire! By Garl Maraz! Da, e ce pierd teren. Bravo, mă. Ready to serve! Halberdiers! Război total, frate. Charge! No lingering! Bring weapons to bear! Swordsman! Ready for war! They are wavering! Crossbowmen! Pursue the foe! Trageți puternic. Hai, trageți, dați puternic. Halberdiers! Panică în tabra inamicului. Excepțional. Excepțional.
Bombardiers! Sir! Vin și întăririle. Nu nimic, așteptăm. Stai un pic. Ready for war! Sigmar guides us! Taking position! For Ulfdorf! Get down! Să nu ne entuziasmăm prea tare. Sigmar guides us! Swordsman! Obey! Ready! Yes, General! We are Sigmar! Retragere. Wrath on them! Crossbows ready, General! Yes, sir! Quickly! We are Sigmar's heirs! Halberdiers! The Empire endures! Take the ground! Go! I will not stand idle! Attack! Handgunners! We serve the Emperor! Așa, fraților. Yes! Bun. Reichsguard Knights! We serve Ca ne the trebuie să Emperor! punem puțin. For the Emperor! Puțin. Reichsguard Knights! Reichsguard! And speed! Reichsguard Knights! Nu aș vrea să-i pierd, Nu aș vrea să-i pierd. Dar se retrag. To me, men! Heading out! Yes, General! Let's have ya! What do you bid? Quick march! Halberdiers! Get them! Swordsman! Ready for war! For Heldenhammer! By Ulrich's wrath! For Heldenhammer! War! Ready for war! For the Warhammer! Hit them off! By Ulrich's wrath! Shoot them! Our weapons are yours! Și ăștia nu ajung cu raza. Să tragă mai trebuie. Bravo, mă, bravo, mă, bravo! Yes, my lord! Our weapons are yours! We are Sigmar's heirs! Yes! Și tu. Prepare for combat! Halberdiers! Ready for war! Now! Sigmar commands! The Empire endures! Get them! By Sigmar's will! Fire! Și cam așa a fost războiul civil, un război crunt. Finding range, sir! Save ammunition! Fire at will! Quick march! For Heldenhammer! The guards of Magdeburg! Moving now! Bun. Și avem 10 cai care o să-și facă de cap. For France! Trădători. Și apățesc trădătorii.
Nu știu dacă putem lansa o contraofensivă. Un contraatac. Conditions acceptable. Câmpul de luptă. Extraordinar. Bun. O victorie pirică. Își pierd foarte, foarte mulți soldați. Și noi de altfel. Spre o deosebire de artileria noastră, ei 3 în total. 3 care au fost cai, noi 280. Deci s-a făcut zob armata inamică. Bani slăbuți. Ne vindecăm noi. Sau câștigăm morală împotriva lor. Moralul împotriva lor. Degeaba, vedeți că mai au încă o armată destul de puternică. The foul scent of vermin permeates this place, my lord. Do not risk the undermining of your rule by the Skaven. Take steps to reduce their chittered lies, spreading among your followers. Un antrenament foarte bine, am ucis un inamic. By Sigmar, no! I will not obey. I'll ignore that. I am Prince and Emperor. I refuse. Not likely. Speak your mortal Înainte am ținut un inamic. Și sunt curios eu dacă îi atacăm. Dacă ni se activează Lightning Strike-ul. O gamă mai mare de soldați. Foarte bine. Se face și zidul. Imediat. Corupția în floare, dar încă 5 ture. Summon the Elector Counts. Bun. Și vom putea recruta niște trupe de elită. I command here. No. Absolutely not. I will not obey. Hai să dăm tratat de pace, veți? Only Sigmar's god Ulrich can judge it worthy or Nici no. de cum, bravo, mă. În schimb, ia să vedem cum stă treaba. So, Ne-a mai crescut popularitatea. approach us, friend, and make your offer. No, no! What? Pe se duce în jos, eu ce să vă fac dacă vreți independența? Am investit mult în ei și degeaba. I refuse. The Empire. By Sigmar, no! Now, I see no other option. Hai să dăm Lightning Strike-ul. Aia facem, tată, fiți atenți, vedeți? Am activat Lightning Strike-ul și mă voi lupta doar cu ei.
O victorie fabuloasă înregistrată, extraordinară, mai devreme. Dar nu avem destule trupe pentru un asediu. În schimb, să încercăm să înfometăm. Dar e destul de greu. Nu știu dacă mi-au ei curajul să mă atace pe mine odată în... Bine că am avut cavalerie tot atât. Am avut eu, am știut ce să fac cu ea. Puștile central. Ready for war! Missiles at the ready! Conditions acceptable! Lordul și el în față. Artileria bine pregătită. Start, frate. Mergem Lordul în față. Pe Karl Franz, împăratul. Împărat care se bagă în luptă. La fix l-a lovit, la fix. Punem frâna și trag rău, bravo. Bravo. Mă oferesc puțin pentru a face loc lanțelor. Ia uite-l. Ia uite-l. Ia uite-l. Și acum te doboară. Acum te doboară. Bravo. Yes, General! Reichsguard Knights! War! Sigmar calls! We serve the Emperor! Reichsguard Knights! That's me! We are Sigmar's heirs! Cam atâta. Hai să vedem victorie decisivă. Am pierdut un singur om. Cred că și ăla un cal lovit de săgețile noastre din spate. E pe val împăratul nostru. Inamicii noștri înregistrează înfrângere după înfrângere. Dar nu se știe că probabil o să fie un război mai de lungă durată.
pe ăștia, îi las ca să ne refacem noi mai repede. Bun, șansă de ambuscadă cu 10%. O rezistență fizică 7%, ăsta e bun. Nivel următor. Și ultima. O putem activa. I command here. The nation calls. The empire. I am prince and emperor. Absolutely not. Bring me to my men. Summon the Elector Counts. I command here. I am prince and emperor. Stai să vedem de ce nu ne putem retrage noi acum. Spirit Master. Yes. Ce nu înainte putem da. Do not take me for a fool. Men, we must attack. Nu putem face față unei asemenea invazii. My orders are to move. Now. Siege. Bring me to my men. Let's go. So. Să ne refacem. Avem 18. Ce ne mai trebuie nou la armata noastră, bineînțeles că niște cai, da, 2 ture. Putem recruta și asta. Summon the Elector Counts. I command here. By the comet. Alea 2 unități de cavalerie la fix, intrăm în bani. Să vedem cum stăm. Face nici de cum. Treaba voastră. Zidul peste un tur. Cea mai mare greșeală pe care o pot face ei acum este să ne atace pe noi, deoarece vor rămâne descoperiți. Dar vom vedea. Asta nu episodul următor. Deocamdată atât pentru astăzi. Nu uitați să dați subscribe, să vedem în continuare cum ne vom descurca pe hartă, pe dificultatea legendară.